acum aș vrea să vorbim puțin despre copilăria ta și aș vrea să te întreb cum e mama ta? Ca toate mamele, îți dai seama, na, m-a învățat multe, ce să pot să zic, m-a învățat atâtea. Mama, na, mama, știți cum e, mama e mama. Da. Mama, de exemplu, m-a învățat despre ciclul vieții. Eu te-am făcut, eu te omor. M-a învățat ce înseamnă să ai curaj. Ai curaj să comentez? Mama m-a învățat să țintesc fix la țintă. A, nu mă ascult și așa? M-a învățat ce sunt grijile. Grijă-ne am măte de copil, te omor. M-a învățat să am răbdare. Ai răbdare, lasă că ajungem noi acasă, țară, tiuții. Bineînțeles, de la ea am învățat prima oară să mă rog. Roagă-te să nu-i spun și-l tatău. Atât. Și de la mama am învățat ce înseamnă organizarea și importanța alegerii corecte. Ce alegeri să fac eu acum? Asta. Mama mi-a explicat pentru prima dată ce e genetica și cum funcționează. Bă, dar ești prost ca tatăl când nu înțelegi. Mi-a arătat de ce nu-i bine să te contrazici singur. De ce ai luat 4 la română și Mihai a luat 5? Cum a putut? Da, da, eu am luat note mai mari ca Mihai la matematică. Și treaba am eu cu Mihai? Tot mama m-a învățat ce înseamnă să ai priorități bune în viață. Auleu, plouă, haine lipsârmă. De la mama am învățat ce înseamnă să fii o persoană echilibrată. Hai, hai, vezi, dacă duci inima una, te duci într-o parte, așa, cu ai echilibru. Două, hai, dă-i drum mai repede. Și desigur m-a învățat cum să iau o decizie bazată pe rațiune și logică. Băi, facem așa cum zic eu, că e la casa mea, la casa ta faci tu cum vrei. Uite, apropo de toate lucrurile astea care nu-ți convin, părerea mea este să te duci la mama ta și să-i spui tot ce nu-ți convine, tot ce ai adunat în tine, să nu ții nimic. Și să faci asta cât mai repede, chiar și în momentul ăsta. Bine, doamna psiholog, mă duc acasă și îi spun tot ce am pe suflet, da? Gata, mă duc, da? Dar ce faci să aici, mă? Mămica? Păi, dar eu te trimit după pâine și tu stai aici și mă bârtești cu asta? Du-te, gata, după pâine! Gata, gata, mă duc, mă duc, am plecat, am plecat! Și cu tine și ei aici, domniță? Și cu tine aici? Ai venit să iei banii la copilul meu? Doamnă, dar stați, asta este meseria, am făcut facultatea, asta e meseria mea, așa câștig eu un ban cinstit. Și meserie, mă, asta e meserie? Dă-i drumul la mată, muncă, că îți dau cu șlapul în cap acum aia, ce înseamnă asta? Dă-i drumul acasă, dă-i drumul la mătă acolo, dacă nu mă duc să-i spun tăcere. Ce înseamnă asta? Hai, pleacă mai repede, nu mă fă să mă nervez mai tare. Dă-i drumul. Ok, și despre mama ta ce poți să mai zici? Păi, na, ce pot să zic? Ca toate mamele, cum sunt toate mamele, așa e și mama. M-a învățat o grămadă de chestii, am învățat o grămadă de lucruri de la ea. Na, de exemplu, mama m-a învățat că orice acțiune are consecințe. Poți să mergi la scaldat, dar dacă tinești, te umor. Tot mama m-a învățat să respect munca altora. Băi, dacă vrei să te bați cu frate, tot du-te afară. Nu vă spariți capul așa, că i-am făcurat. M-a învățat că uneori trebuie să te ridici singur și alteori nu. Băi, nu te ridici la masă până nu mănânci tot. Mama m-a mai învățat să fiu mereu recunoscător. Sunt copii în țara asta care n-au și mânca și nu fac mofturi ca tine. Ea mi-a explicat prima oară ce înseamnă karma. Când o să ai copii, spirți și așa obraznici ca cum ești tu. De la mama m-a învățat ce înseamnă minciuna. Hai vin cu așa că nu-ți fac nic. De la ea am învățat când apare și ce îi înțelepciunea. Când îți ajungi la vârsta mea, o să vezi că am dreptate. Mama m-a învățat ce înseamnă să exagerez. Păi, ți-am spus de un milion de ori să faci curat în cameră. Tot la mama am învățat ce îi lucru evident. Băi, știi ceva? Eu ca tine am fost, tu ca mine n-ai fost. Ea mi-a explicat cum funcționează hidratarea. Nu mai avea tapă, băi, că faci broaște în burtă. Tot la ea am auzit pentru prima oară o întrebare filozofică. Bă, dar și nimeni mai rău, sau găina? Mama mi-a explicat cum funcționează corpul uman și digestia. Băi, să nu înghiți guma, că să sârghezi masele și mori. Tot ea mi-a arătat ce înseamnă să ajungi la saturație. Nu, efectiv m-am săturat stibat. Mi-a mai explicat cum funcționează nutriția. Mănâncă mă cu pânic, iar să-i foam niște oră. Mama m-a făcut să înțeleg că am puteri supraomenești. Vezi, dacă n-ascult, s-ar fi cârjar mănânci. Am mai învățat la mama ce înseamnă dreptatea. Chiar dacă n-am dreptate, tot eu am dreptate, că-s măta. De la mama am învățat multe și despre păsările din curte. Băi, nu mai fluiera în casă, că nu-s mai eu găinile. Cum funcționează pauzele de muncă? Cât te odinești, tu te adu găleată de apă și spală și hainele. Tot mama m-a învățat ce înseamnă să faci economie. Și ai mâncat, mă? Ciorbă de burtă, 25 lei?
Dar Borș n-a venit acasă, mă? Tot mama mi-a spus că am un talent foarte mare ca și ventrilog. Păi când vorbești cu mine, să tași. Deci, adevărul cred că mama ta nu a reacționat foarte bine cu tine și nu s-a comportat în cel mai bun mod cu tine. Cred că copilului trebuie să-i explici chestii pe care generația trecută nu a făcut-o și nu... Mă scuzați. Da? Ce ai făcut, mă? Cum să faci, mă, așa ceva? Mă, și ți-am spus de 10 ori. Mă, eu te-am făcut, eu te omor. Las că vorbim noi acasă. Deci, cum spuneam, generația trecută a făcut multe greșeli în creșterea copiilor. Noi suntem altfel. De la mama am învățat că vârsta e doar un număr. Poți să ai și 50 de ani. Cât ești de mare, dar mă sui pe scaun și tot te batui. Tot mama avea un mod mai plăcut de a spune că un copil e mai năzbâtios. Ăla? Ăla e bilet de pe curul dracului. Mama m-a făcut să înțeleg că corpul uman conține foarte multă apă. Te bai de sună apa în capă. Mama m-a învățat cum pot să mă distrez singur dacă e nevoie. Păi mamă, mă plisesc. Ai printit de curs, stai în sus. Cum să-mi folosesc expresivitatea. Nu te strâng, mamă, că rămâi așa. De la ea am învățat ce e aia economii de piață și cum trebuie cheltuiți banii. Las că-ți cumpăr când am bani și n-am ce faci cu ei. De ce e bine să pot argumenta ceva foarte corect? Păi, faci așa, ca așa vreau eu. Punct. M-am învățat că niciodată nu trebuie să dau înapoi. Vezi, poate merge în sal și fii bătuc, te mai bate o dată. Sau cât durează durerea? Te doare? Las că strângi pe întinsori. De la mama am învățat ce înseamnă îngheț de zgheț. Mă, dar nu vezi și frig afară, mă, te-ai iudat tot, mă. Hai să faci sursuri la cur. La mama am auzit pentru prima oară de stagiu militar. Las că dau eu militaria jos din pod. Mama m-a mai învățat ce sunt simțurile tactile și cum se folosesc. Păi, pune mâna pe card, că altfel pun eu mâna pe mătru. Tot la mama am auzit pentru prima oară ce-i metamorfoza. Da, te-ai dus boșa în vac. Și bineînțeles, mama știa mereu să gestioneze faptul că sunt în continuă creștere. Îți iei o geacă cu 5 numeri mai mari ca să și iei bunul și peste 2 ani. Dacă îi se părea că fac un lucru degeaba, îmi oferea un motiv pentru el. Dacă mai plângi mult, îi bate eu ca să ai pentru ce plângi. Mama m-a făcut să înțeleg comportamentul animalelor din alte țări. Dar și crede că în străinătate umblă câinii cu colași în coadă? Înțelegeaș foarte bine cum funcționează sistemul urinar. Păi nu te juca cu foc, te chiși în pat. Mama mi-a explicat că animale pot fi foarte periculoase și foarte versatile. Doamne, dacă nu stai aici, ți-i să mănâncă câinii din trație, măi. Bineînțeles, m-a învățat ce e înțelegerea. Ai înțeles? Ai înțeles, sunt Ea știa foarte bine cum funcționează creierul și acumularea de informații noi. Păi nu mânca în timp și în vieță, bă, că să mănânci mintea. Deci am adunat atât de multe cunoștințe de la mama încât pot spune cu mâna pe inimă că îi datorez tot bagajul meu intelectual. Un pantalon cât e frigul? Unul cu schienarea goală. Bagă-i pantalonii în tricou. Cum? Băi, nu te uitam pântână, că te tragi moșul în pântână, știi? Uita, că te minti, vei să mor eu dacă nu. Dar eu nu te uitam pântână, că te tragi moșul și pântână. Nu mai bem asta apă, că faci broaște în burtă. Nu mai bem asta whisky, că faci broaște în burtă. Da.